Salutare, dragi prieteni! Bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal. În acest videoclip o să vă prezint iepurii și să vă spun ceva. La 800 de abonați o să fac promovări gratis. Până atunci haideți să strângem 800 de abonați. Încă 50 de abonați ne trebuie și facem 800. Aici avem femeluța aceasta. Are lucernă, mâncare. Aici avem femeluța cu cei 10 puișori. Am cântărit femeluța aceasta și cu femeia aia grie. Aceasta are 5,2 kg. O să o cântăresc și data viitoare când o să înțarc puișori și uitați aici, femeia are 10 puișori și are și 5,2 kg, o să o mai cântăresc în alt videoclip și o să vă arăt că are 5 kg. Aici are 10 puișori, vârstă de o lună și o zi. Uitați. Grădinița, uitați câte are. Aici avem femeia aceasta care are și ea 8 puișori, acela este cel mic din. Aceștia sunt mari, coloșcani. Uitați, pe 10 fac o lună. O să opresc câteva femele pentru matcă la anul. Femeile o să mai dau o tură la mascul și o voi sacrifica, nu țin. Am prea mulți. Ăștia 3 grei vreau să îmi opresc un mascul să văd ce sunt. Ăștia pe 5 la. Ia uitați ce sunt. Mari toroșcani, foarte frumoși, mari. Ia uitați. Ăla și cu acesta este ca femeia. Ăștia lanț sunt grei. Uitați. Mergem mai departe. Cu femeia aceasta care are 5 kg fix. Și ultimii iepuri sunt aceștia. Uitați, ieslea plină le-am pus-o acum câteva zile. Aceștia sunt foarte mari. Aici opresc două femele pentru matcă, pentru lanu și mascul. Ăsta negru și cu celălalt și acesta. Ăștia doi o să-i sacrific. Sau o să-i vând. Ia uitați. Sunt foarte frumoase pe aceștia. Îi mai las aici o săptămână, două și o să-i mut în cușcă ca să mut femeile cu pui aici, să crească mai bine, să se dezvolte. Uita ce picior gros are. Cam atât cu acest videoclip. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați, să strângem acolo 800 de abonați dacă vreți să fac promovări gratis. La revedere!